Nu știu, care a avut înainte mașina asta, acum vreo 10 ani, nu știu dacă o să facă sonați, nu știu pui mei. Că asta nu era aici, dar era de sub. Și numai una era, este. Am scos-o, să facă mai lungi șuburile astea. Uite asta. Asta vine aici un șubul ăsta. Vine sus aici. Și prostii. Dar era numai una, mai pe dreapta. Și aici nu era. Aici. Nu este. Și lungă. Nu șuburile. De unde știu? Mi-a tine că șantă veche. Și am braț vechi. A erat aici tot un jât. Gata, cu brațele am schimbat. Sper să nu iasă roata.